Hai că-i prindem. Hai că eu îi prind. Ce râde. Mâinile sus, coboară cu mâinile sus. Coboară cu mâinile sus, am zis. Am zis să cobor cu mâinile sus, cine auzi? Dar de ce nu cu mâinile jos, frate meu? Ți-am luat cu telefon orice dispozitiv de localizare și comunicare. Bă, taci sau mori. Hai, frate meu, stai să te leg o leagă, taci. Am și o întrebare, tu vrei să mă bagi în Lamborghini-ul ăla? Taci. Stai să te leg o leagă. Așa. Aoleu, cât de gras ești, frate. Trece mașina mea. Treci mai repede. Hai mă, treci. Așa, treci. Dar cum vrei să intri, mă? Treci, mă, odată. Treci, treci sau mori. Te chinui să intri sau mori. Mam, să moară mama, după aia trebuie să-i faci o curățare interior-exterior. Aoleu, uite și tu, poliți. Aoleu, ce poliție. Ui, țin și eu să fac un roleplay cu tine, lasă-mă în pace. S-am pus, să mor adevărat de la IQ 200 cât am eu. Când am văzut țințe mari la aia de ieri, să mor adevărat de nu mi s-a dus IQ -2. Cum m-am pus acum la volan, nu știam ce trebuie să fac la mașină, ești nebun adevărat să zic. S-am pus că... Eu o să înțepu telefonul, stai așa. S-am pus șosetă în gură. Nu-mi pune șosetă în gură, ești nebun adevărat să zic. S-am pus șosetă în gură. Aoleu! Ce-i va, șefle? Mă, unde mă duce? La... Mă sună în 5 părți. Fac o șmecherie cu tine aici în buscheț. Mă auzi? Zi-mă, mă auzi? Tu, șefle, ce e cu mine? Fac o șmecherie cu tine aici în buscheț. Am
Stai pe loc. Să mor adevărat, dacă orice fac pe contul ăsta să-mi bag pula, dacă am ce să-i fac, să-mi pot drecului, să mor adevărat. Vreau să intru drecu pe contul meu, intru pe contul tău. Stai. Pot drecu să ies cu ei, că tu ești pe-a meu. Stai, mă, cu cine vorbești? Dă 36 de mii. Hai, dă banii. Dă 36. Ce pula mea cu ei, tu ți-ai băgat contul meu de Rockstar în Bă! cap. Dă 36. Stai că eu vorbesc și pe joc. Ce faci? 36 de mii? Da, 36. Bani de buzunar. Și așa nu să ai mei. Bă, ci că no player ni tu-ți morți în mătii cu aia. Cu ei, vezi că nu-i contul meu, e contul la un player să mor adevărat, îți dau bani și am ieșit. Îți dau fune repede. Give money. Ne scrie ID-ul meu 15287 și să mor scrie mama, să sumă. obișnui cu alte serveri. Să moară mama, prea mare view. 15287. Aoleu. Mor. Bine ăștia. Da, ești buni. Lasă-mă frate, nu mă omoră că pula mea, că nu-i contul meu ăsta. Îți dau pastilă să uiți totul. Hai că pastelă să uit tot în viața reală. Ce dracu? Bă, ce dracu mi-apare Tu aici? ori uiți totul, ori te omori, tu alegi. Aud, uite pe bunica. Stai că nu dispare cursorul, puli, cum fac să dispare cursorul? Hai să te duc undeva că nu te mai... Nu poți să Cum te fac să las. dispare cursorul? Puli! Am gata. Băga mea și pula în contul ăsta. Să moară mama, dă-mă în oraș. Lasă-mă undeva drept cu garaj, ceva, să lăs pe ăsta mort. Vrei să-ți pup și tălpile? Să moară, vrei să-ți dau toți banii lui? Na, pule. Să moară mama, toți banii lui la mine. Aoleu. Unde vrei? Unde vrei să te duc? Și frate, ia și pe ăștia. Aoleu. Bă, te dezumfli, mă? Stai, nu mai pot să respir. Aoleu. Intră și pe server, mai mor din râs drecu să la față. Aoleu. Aoleu. Ăsta mă spamează să intru, să mă da de pe divin. Stai, Lasă-mă aici la primărie, lasă-mă aici la primărie. Ok. Îmi pocnești o venă. Du-te. Ca popa frățiu.